Bună seara și bine v-am regăsit, stimați telespectatori, în emisie Reflector Analitic. În această seară ne-am propus să discutăm despre raportul Promolex, datele care au fost făcute publice pe parcursul zilei de ieri. Concluzia raportului final Promolex de monitorizare a scrutinului prezidențial spunea că alegerile au fost competitive, parțial libere și organizate satisfăcător. Pornind de la această afirmație, vom încerca să vedem care au fost limitele în cadrul cărora s-au organizat și care este specificul acestui scrutin, ce s-a desfășurat în țara noastră. Aceste aspecte vom încerca să le abordăm împreună cu Igor Bucătaru, analist principal în cadrul misiunii de observare Promolex. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Și domnul Igor Sârbu, președintele organizației Scutul Moldovenesc. Bună seara și bine ați venit! Domnule Bucătaru, vreau să începem cu un aspect destul de important pentru societatea noastră. Aceste date pe care le-ați oferit ieri în cadrul acestui raport pe care l-ați prezentat au fost culese de pe întreg teritoriul Republicii Moldova, inclusiv partea stângă a Nistrului? Bună seara! Într-adevăr, în ziua de 26 ianuarie am prezentat raportul final al misiunii de observare a Asociației Promolex privind alegerile președintelui Republicii Moldova desfășurate în 2016. Raportul final sau ideea raportului final este de a face o generalizare a informației, fiindcă pe parcursul campaniei electorale am fost chiar și în emisiunile dumneavoastră pe parcursul care au fost prezentate 5 rapoarte intermediare și într-un final am venit cu anumite generalizări, cu anumite statistici ce ține de viziunea pe ansamblu asupra alegerilor. Referitor la ceea ce întrebați despre spațiul în care ne-am referit noi, s-a referit la spațiul în care a avut loc competiția electorală, inclusiv prin acele secții de votare deschise care au participat cetățenii noștri, referindu-ne atât la teritoriul Republicii Moldova, unde au fost secțiile respective, cât și la secțiile de votare deschise peste hotarul Republicii Moldova. Domnule Sârbu, dumneavoastră în calitate de reprezentant al societății civile, spuneți-mi, vă rog, cum s-a văzut această campanie prezidențială? Pentru că după 20 de ani am revenit la formula de alegere directă a președintelui țării de către cetățeni. Desigur, la noi toate alegerile sunt mai puțin sau mai mult murdare. Vreau să vă spun că aceste alegeri, după părerea mea, în aceste alegeri au fost folosite la maxim războiul informativ, adică ceea ce zice de război electoral se are în vedere folosirea la maxim a mass mediilor, care sunt în majoritate sub sponsorizare din extern sau aparțin unor oligarhi sau a unor organizații non-guvernamentale care la fel răspund la întrebările persoanelor care stau în umbră. Dar vreau să vă spun că în acest război informativ au fost folosite practic toate armele care au fost la îndemână. Desigur, avem doi oponenți destul de puternici în armele împotriva unui din el este că este mâna Moscovei și răspunde la întrebările lui Putin. Alt oponent, Maia Sandu, a fost membru la acea guvernare care a participat la furtul miliardului, a dat câteva proiecte pe perioada activității sale care nu prea au mers și evident foarte mult a însemnat în aceste alegeri pierderea încrederii societății în viziunea aceasta pro-europeană sau să zicem pro-european este doar de văzul oamenilor, dar de fapt este un furt imens a toate aceste granturi și a toți acești bani care vin de la Fondul Monetar și diferite granturi. Domnule Bucătaru, imediat după alegeri, societatea s-a împărțit în două. Unii care susțineau, de fapt, aceste rezultate și alții care veneau într-un fel sau altul să conteste. Întrebarea mea este dacă au apărut diferențe la numărotarea pe care ați, mă refer la buletinele de vot, pe care ați făcut-o în paralel cu CECO. Două momente aici. Spuneți. Cu ce ați început dumneavoastră, chiar cu acea constatare a noastră care am fost expusă ieri, de ordin generalizator, cu acele trei momente care aș vrea să revin la ele și să încă o dată să le spunem.
Primul moment ce ține de caracterul competitiv acestui exercițiu electoral ce a avut loc și ne-am referit la faptul că au fost înregistrați 12 concurenți care în principiu au reprezentat tot spectrul politic, toate opțiunile politice, ceea ce în sensul ăsta este un aspect destul de pozitiv. Al doilea moment asupra care am pus accentul este pe faptul că alegerile, în urma constatărilor observate de către observatorii noștri, le putem cataloga drept doar parțial libere. Și când vorbim de parțial libere, avem în vedere două momente importante aici, cei ce se primește libertatea cetățeanului de a-și exprima votul, adică de a vota, și al doilea moment, libertatea cetățeanului de a-și forma o opinie vis-a-vis de procesul electoral ce se întâmplă și vis-a-vis de opțiunea sa ca să fie obiectivă. Și când vorbim de limitarea sau restricționarea libertății cetățeanului de a-și exprima votul, avem în vedere în special cazul cetățenilor noștri cu drept de vot de peste hotare, care în ziua alegerilor nu în totalitate au avut posibilitatea de a-și exprima votul. Și al doilea moment, când ne refeream la faptul că cetățeanul nu a avut posibilitate sau nu a avut libertatea de a-și forma o opinie proprie obiectivă, ne referim la așa elemente de restricționare cum ar fi acțiunile cele de PR negru, care au fost constatate într-o manieră destul de pregnantă, de manipulare opiniei publice, de acțiuni manipulatorii din partea concurenților cât și a altor părți. De asemenea, ne referim la cele două practici cu regret repetitive pe care noi le întâlnim de la scrutin la scrutin, și anume cea de utilizarea cadourilor electorale sau de corupere, dacă să spunem, a alegătorilor de pretinse și utilizarea resurselor administrative. Și în al treilea, cel din urmă ne vom opri. Da, noi oricum mult. Vom reveni. Și un ultim moment este, se referă la acea caracteristică pe care noi le acordăm alegerilor în cauză, referindu-ne la componenta organizațională, și anume că sunt organizate în mod satisfăcător, cu elementele pozitive și negative care le-am menționat în raportul nostru final. Fiind aici, fiind vorba și de ce ține de activitatea Comisiei Electorale Centrale, dar și a autorităților administrației publice centrale și locale. Și în acest sens, chiar în momentul ăsta, că pe de o parte am observat că la nivel central ce obține o deschidere, o transparență, dar pe ansamblu, dacă să luăm, totuși au fost multe probleme. Cel mai simplu lucru și cel mai zi cu zi ce se întâmplă când vorbeam și cu dumneavoastră când în acest studio, în turul 2 de scrutin, de exemplu, când condițiile climatice au fost de natură defavorizantă, să spunem așa, și când era în acele săli mari cu geamuri sparte, în sensul că în satele noastre care sunt cum sunt, cu localitățile noastre fără încălzire la sfârșit de toamnă, niște momente care urmează totuși ca statul să-și pună întrebarea în ce măsură asigură el, să spunem noi, calitatea legilor în care se desfășoară. Spuneți-ne, vă rog, au existat motive reale pentru a contesta alegerile prezidențiale? Pentru că o bună parte din concetățenii noștri, ziceam un pic mai devreme, au ieșit și în fața cecului, au ieșit și în stradă pentru a spune că nu îi sunt de acord. Cred că la fiecare alegeri sunt careva voturi care nu sunt valabile, fie nu sunt completate corect, dar de obicei se victimizează oponentul care suferă înfrângere. Este un, spunem așa, o lecție pentru Maia Sandu și clar lucrul acesta i-a ieșit destul de emotiv și toți acești oameni care nu au fost de acord cu rezultatele alegerilor au fost oameni care nu le-a convenit. Mai degrabă așa mă gândesc. Domnule Bivol, foarte mult s-a discutat despre registrul de stat al alegătorilor și despre aceste liste. Până la urmă, câți concetățeni de-ai noștri au dreptul de a merge la urnele de vot și dacă aceste liste urmau logic să fie împrospătate? De ce totuși de an ce trece călcăm pe aceeași greblă? Din datele care le am, practic 2,8 milioane de cetățeni au dreptul la vot, dar s-a prezentat practic aproape jumătate. Vreau să spun că este mai mult practic o nedorință a oamenilor de a participa la vot sau este o indiferență, este o pierdere a încredere în tot ce se petrece la guvernare și eu cred că acesta a fost ca un fel de protest din partea oamenilor. Nu au dorit să participe. Nu atât că au fost limitați în drepturi sau li s-a interzis ceva sau li s-a împiedicat ceva. Domnule Bucătaru, viziunea dumneavoastră din interior, de ce de fiecare dată constatăm că aceste liste nu au fost înnoite? De ce până la urmă starea de lucruri rămâne a fi similară?
Sau poate nu e așa? Ce ați constatat dumneavoastră? Situația a fost diferită, oricum probleme au existat și noi asupra ce am dorit și chiar în cadrul mesei rotunde de ieri care a fost organizată cu participarea inclusiv a instituțiilor statului, a concurenților electorali, am venit cu mesajul și cu solicitarea către autoritățile statului să fie cât mai multă transparență. Și un moment foarte important este ca totuși acele date care sunt, să spunem noi, plasate, aruncate în spațiul public să fie comentate și explicate. Inclusiv acele cifre, fiindcă de unde apare problema, în rapoartele noastre, începând cu primul raport, am menționat că instituțiile, statele însuși operează cu cifre diferite și în condițiile în care nu există comunicare între cei ce ține de, și aici aducem exemplu, cazul cu întreprindere registru și cazul cu Biroul Național de Statistică. Aceste două importante instituțiile statului în care ei vin cu cifre diferite, este clar că metodologia utilizată este diferită, dar ar fi bine să fie o comunicare și să vină cu o poziție referitor la subiectul dat. Și plus, dar mă scuzați că vă întrerup, dar poate această comunicare ar fi fost ca să se înceapă de jos în sus, mă refer de la administrația publică locală care cunoaște cel mai bine starea de lucru. În acest proces este inclusă și administrația publică locală, este vorba de registrul de stat alegător despre care ați vorbit dumneavoastră, da. Este faza sau etapa de până la formare, până la generarea listelor electorale și în acest sens cu statutul respectiv de operatori din teritoriu sunt implicate și sau implicați reprezentanții administrației publice locale în acest proces de verificare a corectitudinii listelor electorale. Cum se vede dintr-o parte? De ce până la urmă avem această carență? Fie că instituțiile statului nu și-au făcut lecția, fie că această cifră despre care vorbeam și insist asupra ei ar fi fost convenabilă în anumite circunstanțe pentru a da un alt curs scrutinului electoral? Eu cred că aceste falsificări care se vehiculează în mass media că s-au produs, practic, ele erau foarte greu de executat și de făcut, deoarece la aceste alegeri au participat peste, dacă nu mă greșesc, 6 comisii europene au fost și peste 30 de reprezentanți străini, ceea ce a fost cei mai mulți reprezentanți străini decât la oricare alt scrutin executat până acum. Și eu mă gândesc că acești oameni care nu sunt de acord cu rezultatele alegerilor, fie sunt plătiți pentru a face această zarvă, acest vânt, fie sunt acei oameni care și-au dat votul pentru Maia Sandu. Haideți să vorbim despre prezența la urne. Există o dinamică până la urmă și în mod special această dinamică este vizibilă în turul 2. Cum ar fi explicată ea? S-au mobilizat concetățenii noștri mai mult? Dacă să facem comparativ primul tur și a doilea tur, 51%, 53% prezența. Adică da, populația puțin s-a mobilizat doar cu 2%. Și pe lângă asta se observă în a doilea tur că tinerii s-au implicat puțin mai mult decât în primul tur. Dar oricum, 53% de oameni care sunt pasionați de politica noastră este un rezultat foarte mic pentru Moldova. Domnule Bucătaru, e un rezultat bun sau este un rezultat firesc atunci când vorbim despre participarea la urne? Este un rezultat care este. Într-un fel, populația reacționează, cetățenii noștri reacționează la procesele din societate. Adică, în comparativ cu chiar democrații stabile din alte părți, adică este un rezultat suficient. Și aici, nu știu, părerea mea că nu putem să comentăm asta. Populația deja singură decide în ce măsură se implică mai mult sau mai puțin. Important este ca statul să organizeze și autoritățile statului să organizeze un proces electoral integru. Integru în sensul, începând cu cadrul legal și terminând cu situația cu numerarea rezultatelor votării. Și în acest sens, ce a fost specific pentru aceste alegeri prezidențiale, dacă să vorbim de începuturi, și un moment care vorbeam noi și în cadrul emisiunilor noastre, ce ține de colectarea semnăturilor și perioada respectivă, fiindcă cel puțin din punctul de vedere a asociației Promolex ar fi o practică care comandare să fie utilizată și la celelalte scrutine, în condițiile în care și partidele să fie impus să se colecteze semnături conform ca și practicii din alegerile prezidențiale și în acest sens, dacă să ne așteptăm, noi am venit cu un șir de recomandări, vorbeam chiar în misiunea noastră despre incompatibilitățile pentru colectori, despre faptul că se colectează de către persoane neautorizate și lucrul ăsta este după noi un moment foarte, foarte important, fiindcă trebuie să ne decidem
sau colectează doar persoanele autorizate în acest centru, ce este și normal, sau atunci excludem această instituție, toate că aici, inclusiv în spațiu public, acum mulți se discută despre datele de caracter personal și, în mod normal, accesul la date de caracter personal trebuie să aibă persoane autorizate. Și este și vorba de acei membri grupul de inițiativă. Și un alt moment care noi l-am dedus în urma analizilor post-electorale, să spunem, efectuate, este despre rolul, mai bine spus, a instituției de autentificare a listelor de către APL. Concurenții electorali, toți care au dorit în principiu să se implice, cunosc că este procedura aceasta, când în momentul în care tu aduni în cadrul unei unități administrative teritoriale un anumit număr de semnături în cadrul listei de subscripție, trebuie să te duci la autoritatea locală și să le autentifici. Momentul în care este important și de menționat că după verificările Comisiei Electorale Centrale a fost cea mai des întâlnită eroare, să spunem noi așa, în cadrul listelor de subscripție, au fost faptul că în ele au semnat persoane care nu sunt din unitatea respectivă. Sunt 8.000 și ceva de cazuri. Și, ce interesant, niciun primar nu a notat niciodată undeva în listă că uite, omul ăsta nu-i de la mine. Respectiv, primești că este un filtru, este un filtru artificial până la urmă, sau este un fel de, să numim noi în ghilimele, ipocrizie electorală. Adică pentru ce mai trebuiește filtrul ăsta? Fiindcă dacă îl scoatem pentru scrutinii naționale, noi permitem niște lucruri să îmbunătățim în alt sens. De exemplu, au fost excluse din n-au avut posibilitatea să-și oferă semnăturile în susținerea unui candidat sau altul cetățenii din stânga Nistrului, cetățenii Republicii Moldova și cei de peste hotare. În condițiile în care noi scoatem filtrul ăsta, așa zis filtrul sau necesitatea respectivă de a fi autentificate de către APL, atunci noi oferim posibilitate și categoriilor respective de cetățeni cu drept de vot la fel se implice în procesul de nu că de colectare, dar de susținerea unui candidat sau altul. Domnule Bucătaru, rămânând în albia semnăturilor, am avut cazuri când o persoană a semnat pentru susținerea mai multor concurenți electorali și CECU a făcut de fapt și un clasament, am văzut, cu semnăturile care au fost depuse de către acești concurenți. Da? Mi se cazul pare, dacă nu mă înșeală memoria, cel mai bun a fost 93%, da? Asta e aproximativ cifra. De corectitudine? Da. Nu. Cei ce de corectitudine vă pot spune doar, bine, nu vreau, fiindcă da, în cazul dat nu vreau să dau numele concurenților, da, dar dacă o să fiți interesant, puteți să faceți cunoștință cu raportul nostru și în raport noi avem clasamentul, să spunem noi. Despre el vorbeam. Clasamentul respectiv chiar cu mai mult de 97, și ceva, sau avem, da, 99 chiar aproape de procente, când un concurent sau, care a fost înregistrat de altfel a depus cel mai corecte, să spunem, cel mai curate liste și la polul opus de 76, dacă nu greșesc, de procente. Cine este un alt concurent care s-a primit lucrul ăsta, în sens că au depus liste mai proaste, să spunem noi, în acest sens. Un moment sau da, un moment. Vreau să aflăm și punctul de vedere a celuilalt invitat. Spuneți-mi, vă rog, implicarea funcționarilor în activitatea asta de agitație politică în secolul 21, nu vi s-ar părea un pic cam stranie? Pentru că se cunoaște deja, legislația zice, nu au dreptul să o facă. Totuși, Promolexul a constatat și acest lucru. Din câte țin minte, eu încă de când eram din banca de la liceu, de la universitate, eram fugăriți de profesori să participăm la alegeri și era șoptit pentru care candidat chiar să votăm. Vreau să spun că întotdeauna funcționarii publici s-au folosit de această oportunitate și nu este exclus faptul că și la aceste alegeri la fel a folosit, dintre care oponentul care a câștigat, adică domnul Dodon, el nu a fost la guvernare și nu a putut să influențeze foarte semnificativ acest instrument. Atunci când vorbim despre încălcări și despre modul în care s-au desfășurat, concluzia pe care ne-a oferit-o Promolex este una destul de sugestivă. Raportat la ceea ce spuneați și dumneavoastră, a existat o serie de observatori atât naționali cât și internaționali. Însă totuși au fost anumite chestiuni care până la urmă le regăsim în acest raport. Întrebarea mea este una pe aceeași lungime de undă. Cadourile electorale din partea concurenților electorali. De ce totuși iarăși predomină? Ține de mentalitatea noastră? Ține de faptul de a câștiga dividende politice? Cum se explică? Cred că mai mult ține de sărăcia poporului.
care poate fi cumpărat cu un galben. Și este, sunt momente care sunt cunoscute foarte bine și în presă și în mass media peste tot, este, sunt apar că mai ales la aceste cadouri reacționează bătrânii, oamenii de la sate. Dar duceți-vă în oricare sat și întrebați de bătrâni cine este prim-ministru, cine este președinte, cine este care... Ei nu cunosc aceste lucruri, el nu cunoaște aceste familii. Pentru dânsul este important să-și primească pensia, să fie bine la dânsul în sat, colhoz, unii mai sunt, lucrează. Adică sunt elemente care nu prea interesează pe oamenii, fiindcă sunt săraci, fiindcă au alte probleme, au alte griji. Și desigur poți să-l cumperi cu un pachet de hrișcă sau alte crupe. Domnul Cătanu, ați vrut ceva să momentul completați, ăsta, da, vă rog. Da, da, ce ține strict pe partea chiar, să spunem, legală, momentul care l-am menționat și inclusiv la masă rotundă ieri este, într-un fel, faptul că așa și rămâne inexplicabil faptul că legislatorul așa și nu a introdus modificări în codul electoral, articolul 181 prim, privind aplicabilitatea sancționării, anume a corupirii alegătorilor în cazul alegerilor prezidențiale. Vorbeam și anterior, era necesar ca Parlamentul să introducă o singură noțiune, un singur cuvânt prezidențial în cod, ceea ce nu a fost făcut pe parcursul campaniei electorale și într-un fel sau altul, adică se primește că nu putea fi sancționat pe... Domnule Bucătaru, haideți să discutăm despre durata campaniei electorală. Până la urmă, nu toți concurenții au fost puși pe picior de egalitate. Este un moment care autoritățile statului, în principiu, motivează în mare parte prin faptul că însăși cadrul legal a fost elaborat, să spunem, într-un timp destul de precipitat, să spunem, sau restrâns, în sensul că după decizia Curții Constituționale și până la startul campaniei, a perioadei electorale a fost un timp restrâns, dar cu siguranță este o problemă și este un moment de principiu care urmează să fie ulterior clarificat, fiindcă nu este normal când concurenții electorali se oferă posibilitate prin cadrul legal defectuos ca ei să înceapă în mod diferit campania electorală. Și în acest sens, cu siguranță, asta e una din principalele recomandări care venim de făcut, realizat aceste modificări ca toți să aibă șanse egale. Și al doilea moment este încadrarea, să spunem noi, în norme legale, chiar și prin cod, mai multă claritate ce ține de desfășurarea turului 2 de scrutin, fiindcă sunt și acolo multe proceduri și nu este clar care se repetă conform primului tur sau necesare din turul 2, care... De principiu, Comisia Electorală a venit cu aceste clarificări, dar este important ca totuși să fie o normă legală care să clarifice din start aceste momente. Domnule Sârbu, diaspora, revoltă, lipsa buletinilor de vot, sunt doar, cred că, trei noțiuni care foarte mult s-au discutat. În viziunea dumneavoastră, este argument că fiecare secțiune de vot se repartizează doar 3.000 de buletine și de aceea se explică cozile imense. Nu știu cum ați explica și numărul redus, spre exemplu, din Federația Rusă a secțiilor de votare, care iarăși în campanie electorală unele partide și unii concurenți au încercat să pună în discuție problema respectivă. De ce? Știți, am știut că o să primesc această întrebare. Am încercat să mă documentez, să mă informez din diferite surse și din internet și vreau să vă spun că aceste cozi au fost atât în Europa, cât și în Federația Rusă, cât și practic la noi în Moldova sunt sectoare unde au fost o participare imensă. Cum pot să explic acest lucru? Da, desigur, sunt oameni foarte mulți plecați peste hotare la lucru, dar nu toți sunt înregistrați, nu toți au o reședință undeva. Desigur, mai ales în turul 2... Dar cunoscând realitățile factorului de decizie, nu puteau deschide mai multe secții de votare? Nu se putea acorda mai multe buletine de vot? Dacă aveți să fie preconizat și aveți să fie văzut această problemă, desigur aveți să fie din timp soluționată. Uitați-vă, chiar la noi în Moldova au participat 53%. Asta este un indiciu destul de mic. Peste hotare nu se știa cu exactitate câți cetățeni sunt. Este îmbucurător faptul că ei și-au dat această voință de a participa atât de activ la aceste alegeri, dar cu toate acestea, din câte am eu datele, voturile de peste hotare sunt practic în jur de 7% din întreg numărul de buletine.
Și dacă să luăm în vedere că 4% sunt doar în Federația Rusă, aceste 3% puteau oare să influențeze atât de tare? Adică nu cred. Domnule Bucătaru, ce facem cu secțiile de votare în străinătate? Ziceam că în campania electorală unii concurenți au tras alarma că în anumite țări ar trebui majorate secțiile de votare. E legal să rămânem la 3.000? Asta este pragul maxim? Cu siguranță, bine. Aici s-a făcut chiar în ziua alegerilor, turul 2, o încălcare în acest sens a principiului echității, să spunem, sau egalității, fiindcă chiar pentru secții de votare din țară au fost eliberate mai mult de 3.000 de buletini de vot. Adică au fost eliberate buletine suplimentare, ceea ce până la urmă așa nu s-a putut explica momentul ăsta. Un moment de principiu, să spunem, pentru cu siguranță că votul în secțiile deschise peste hotarele Republicii Moldova va fi un domeniu asupra căruia trebuie de făcut modificări. Și Asociația Promolex a venit cu mai multe, chiar spre noi pe undeva cu un apel a venit împreună cu alte organizații din sectorul asociativ. Unul din momente este ca secțiile de votare peste hotare să fie atribuite unei circumscripții aparte. Fiindcă la momentele sunt atribuite circumscripției Chișinău, însă suntem siguri de faptul că Consiliul Electoral de circumscripție Chișinău și așa are, să spunem noi, de lucru cu, în cadrul municipiului cu secții de votare deschise aici și considerăm pentru o responsabilizare și pentru o eficiență mai mare a activității pentru secțiile de votare de psihotare care trebuie să fie constituit o circumscripție și respectiv un consiliu separat care se ocupe de această problemă. Al doilea moment se referă la, într-adevăr, să spunem, luarea în considerație acestor criterii din cod. Noi în raportul intermediar numărul 3, noi am prezentat că se putea de evitat foarte multe din probleme care au existat. Statul trebuia să fie pregătit pentru această situație. Și un moment încă foarte important, că chiar pentru secțiile, în special pentru secțiile de votare psihotare, să fie posibil de eliberat mai multe buletine de vot. Cifra aceasta, 3.000, de altfel, era explicată prin faptul că tehnic este posibil 3.000, dar s-a demonstrat, de exemplu, la anumite secții de votare, către orele 14 deja erau epuizate 3.000 de buletine, ceea ce înseamnă că aproape că dublu se poate de, adică până la 6.000 s-au de văzut care e situația. Plus la aceasta este și momentul cu alte instrumente, despre care unul dintre care este inclus în planul strategic de al Comisiei Electorale Centrale și anume votul electronic. Anticipați de fapt întrebarea mea. Chiar care, noi vom încerca să, pe parcursul anului 2017, Asociația Promolex va încerca să facă un studiu și va veni cu o prezentare respectivului despre riscurile și despre oportunitățile care oferă votul electronic, fiindcă este un moment foarte important, cu foarte multe riscuri, dar și în același timp multe oportunități. Dar este o practică răspândită până la urmă. Este o practică, cum este și practica votului prin corespondență. Ține minte cazul cu Austria, cer scuze când președintele meu în cauza acestui vot și a fost alte alegeri, adică repetatea președintelui a fost. Votul prin corespondență la fel, constituie în special pentru alegerile parlamentare, fiindcă acolo unde este tur 2, sau probabilitatea unui tur 2, votul prin corespondență nu poate fi aplicat, fiindcă este perioada prea scurtă între turul 2 pentru a organiza. La fel este o posibilitate, dar repet, avem încă timp până în 2018, dar la acest subiect, indiferent cât se vor prezenta peste hotare, părerea noastră este... O tendință este sigură, lumea migrează și în acest sens o bună parte a populației se află peste hotare și statul este obligat să aibă ofere oportunități pentru aceste categorii. Domnule Sârbă, votul electronic reprezintă până la urmă o alternativă, o cale de a arunca suspiciunile care prevalează asupra unor concetățeni? Ridicăm gradul de transparență, dacă vreți, nu știu. Sunt puncte pro și sunt contra. Da, desigur, este o tehnologie nouă care merită să fie utilizată. Sunt convins că aici se vor minimaliza și cheltuielile pentru alegeri și viteza, adică timpul se va minimaliza, dar la fel sunt momente care pot fi sau fraudate de hackeri sau votări duble, triple și așa mai departe. Eu cred că trebuiește de încercat această metodă și deja pe parcursul alegerilor se va vedea care, adică, sunt efectele pozitive, dar desigur trebuiește de analizat această întrebare, mai ales minusurile, pentru a le putea combate. La 23 martie 2016 a expirat mandatul ex-președintelui Timofte. Alegerile prezidențiale am avut la sfârșitul lunii noiembrie. De ce această perioadă de timp? Relativ mare, aș zice eu. Cum ați explica-o? Prin incapacitatea clasei politice de a acționa prompt sau cum ar
fi explicația? Cred că mai degrabă este o manevră, o strategie a clasei politice pentru a reuși să aprobe anumite legi sau proiecte de legi care, la care putea să se le împiedice viitorul președinte. Cred că mai degrabă pentru aceasta a fost acest lucru executat. Sau pentru poate a evita o anumită criză politică, pentru că notasem aici pe parcursul a 12 ani, din 2000 până în 2011, au fost 10 tentative de alegere a președintelui țării. Unii ar putea zice că destul de multe pentru o perioadă relativ scurtă. Acest război geopolitic care are loc la noi în Moldova în ultimii 25 de ani, între Moldova se rupe între Est și Vest. Și vreau să spun că acesta este un fruct acestui război, fiindcă la noi în țară oamenii nu înțeleg care sunt valorile principale, adică este poporul, dar nu puterea politică. Și folosindu-se de această putere, cred că acei oameni de la guvernare au hotărât să se folosească de această perioadă pentru a-și întări anumite poziții sau pentru a înlătura alți concurenți. Domnule Bucătaru, de regulă aspectul economic este unul destul de vulnerabil. Trebuie să credem datele pe care le-au făcut publice concurenții electorale raportate la cheltuielile efectuate în această campanie? Ce ține de partea financiară, la fel venim și noi cu anumite estimări în cadrul raportului și cu anumite concluzii. În cea mai mare parte, estimările noastre nu coincid cu ceea ce a fost raportat. În acest sens, noi este monitorizarea finanțării, pentru noi este o prioritate pentru Asociația Promolex. Și în acest sens este un proces continuu, fiindcă de acum chiar va urma o nouă etapă. Dacă până acum am monitorizat finanțele concurenților, acum încercăm să deja să ne axăm pe finanțarea partidelor politice, la fel încercăm să monitorizăm. Câteva momente aici foarte importante, care ca și tendință, să spunem așa, cu siguranță că, și asta am menționat, sunt momente pozitive în sensul că ca și calitatea raportării care au venit concurenții și partidele politice, se observă o tendință pozitivă. Pe de altă parte, sunt multe situații când totuși nu există, nu coincid într-un fel cifrele ce au fost raportate de cei ce am estimat. Și ce se referă, vorbeam la fel despre acea publicitate, când Asociația Promolex a constatat că sume enorme se cheltuiesc pentru anume publicitatea stradală, publicitatea electorală, și chiar veneam cu propunerea de a exclude acest capitol de cheltuieli. Un moment care la fel am atras atenția este că statul trebuie să fie și autoritățile electorale trebuie să fie mai tari pe poziții și mai, să spunem noi, obiective când acceptă raportări pe zero, când am avut noi așa situații, când grupurile de inițiativă veneau și raportau pe zero activitatea lor. Când noi spunem că, oameni buni, este imposibil să colectezi semnături fără a cheltui nimic, și în acest sens considerăm că autoritățile statului trebuie să fie, repet, mai critice în acest sens. Și încă un moment care noi am atras atenție este că donatorii, bine, iarăși momentul ăsta care e în spațiu public se discută mult acum cu datele de caracter personal. Momentul în care sunt ascunse anumite date ale donatorului, apare momentul, lupta aceasta între interesul public, când se vedem noi cine sunt donatorii, unde lucrează, de exemplu, locul de muncă, sursele de pot să provină banilor, și de cealaltă parte vorbeam de datele de caracter personal, și în acest sens la fel trebuie să fie mai statul să fie să vadă, să cântărească aceste momente. Spuneți-mi, vă rog, putem face, nu știu, politică sau putem strânge semnături fără mijloace financiare, pornind de la, iată, această concluzie a Promolex? Cred că este vorba despre Oleg Brega, care a încercat să, fără investiții, să facă campanie electorală. Au mai fost și alți concurenți electorale. Desigur că nu este posibil, este doar, nu știu, o încercare de sine stătător, cineva ceva să facă, dar asta nu va strânge aceste scălituri, că aceleași hârtie, Xerox, Pix, nu cred că este posibil fără investiții de a face alegeri. Spuneți-ne, vă rog, atunci când vorbim despre perspectivele acestei campanii electorale, care până la urmă mulți o numeau geopolitică, da? Și am utilizat și noi astăzi în cadrul acestei emisiuni, credeți că aceste alegeri prezidențiale au fost unele geopolitice? Desigur. Lucrul acesta se vede bine. Conducerea de care se află astăzi în fruntea Moldovei foarte mult ține la direcția pro-europeană,
fiindcă aici sunt granturi, aici este FMI, dar ei au uitat că sunt foarte mulți cetățeni moldoveni care lucrează în Federația Rusă, sunt foarte multe investiții care vin dincolo, piața noastră de desfacere, agricultura noastră toată, practic, este mult mai întrebată în Federația Rusă decât în Europa, unde sunt miere poloneze, sunt fructe turcești, practic, lucrurile acestea au fost omise și din această cauză au apărut acești oponenți care s-au luptat anume pe această hartă, pe partea geopolitică. Domnule Bucătaru, încercasem la început să pomenim și de stânga Nistrului. Care a fost starea de lucruri acolo? Dacă să, situația care a fost, cunoaștem, a fost deschisă, dacă să o luăm de organizare, dacă să vorbim, e un moment foarte important, tot a fost deschise sau constituite, mai bine spus, circumscripții, de exemplu, noi avem circumscripția numărul 3, dacă nu greșesc, Bender și 37 pentru stânga Nistrului nemijlocit, dar nu au fost constituite consilii, adică nu au fost formate consilii în sensul de oameni care să lucreze acolo, consilii electorale de circumscripție și în acest sens, cu siguranță, faptul dacă ar fi fost constituit un consiliu care ar fi responsabil anume de exemplu, de acele secții de votare unde s-a permis votare pentru cetățenii din stânga Nistrului. Într-un fel, misiunea Promolex a venit cu această recomandare că să fie constituit consiliul respectiv care se ocupă nemijlocit de aceste secții de votare. Al doilea moment care, dacă întrebați, nemijlocit care a fost în turul 2 cu transportarea alegătorilor legat de stânga Nistrului. Fenomenul transportării alegătorilor, observatorii au constatat în special în ce ține de anume raioanele din unde sau secțiile de votare aflate lângă râul Nistru și din cealaltă parte în unitatea teritorială autonomă Găgăuzia. Două centre unde au fost depistate cel mai multe cazuri de acest gen. Și în acest sens, recomandarea care venim totuși de clarificat, statul să clarifice, fiindcă transportarea organizată a legătorilor ca noțiune noi nu o găsim în calitate de încălcare. Nu este prevăzut acest nici în cod electoral, nici în alte documente și recomandarea care vine Asociația Promolex este ca totuși statul să încadreze legal undeva acest moment sau să clarifice, să vină cu o clarificare la acest subiect, unde îl încadrăm și ce facem cu acesta. Spuneți-ne, vă rog, în viziunea noastră, mass media, cum s-a comportat? Dumneavoastră în calitate de cetățean, până la urmă, desigur, cât de greu v-a fost ca să vă determinați pentru cine veți vota? Cum am spus și mai înainte, mass media a lucrat la maxim, au fost divizate aceste două tabere, Jurnal TV a lucrat în regim non-stop. Bine, fără ca să dăm denumirea. În regim non-stop au lucrat câteva televiziuni, dar în principiu mi s-a părut așa o luptă, o bătălie crâncenă, unde a fost interesant de uitat aceste lucruri dintr-o parte cum ele se petrec, fiindcă fiecare oponent scotea la iveală adevăruri despre celălalt, adică acest PR negru, undeva, dacă se iei să asculți toate care se spun, afli ceva și dintre adevăruri. Pe lângă toate acestea, vreau să vă spun că chiar undeva mi-au plăcut aceste alegeri prin această luptă crâncenă care era practic jumătate la jumătate, primul scrutin, a doilea. Mie mi-a plăcut cum au derulat aceste alegeri, că au fost interesante. Adică au fost lucruri care s-au putut de admirat, sunt lucruri care se poate de învățat, adică ca lecții. Foarte mulți analiști politici au fost întrebați de ce până la urmă atât dreapta cât și stânga nu au ajuns la un numitor comun pentru a merge cu un anumit candidat. Care ar fi viziunea dumneavoastră raportată la această problemă? Eu cred că fiecare dintre ei au dorit să câștige și s-au făcut investiții foarte mari pentru aceste alegeri și s-a lucrat destul de mult. Și nimeni nu a vrut să dea acest rod al său altcuiva. Fiecare a dorit să obțină singur. Da, observăm acești candidați care și-au luat candidaturile pe parcursul... S-au retras, dar cred că mai mult s-au retras fiindcă au văzut că nu au șanse. Chiar și acei candidați care au rămas pe acest platou și au acumulat maximum procent, iarăși vedem că la următoarele alegeri, că sunt parlamentare sau prezidențiale, practic nu au sens să mai participe. Mă refer la multe candidaturi care le cunoaștem cu toți, Partidul Liberal Democrat, Partidul Liberal, GIMP-ul, dar eu cred că despre Transnistria... Spuneți! Ați dat această întrebare, da, colegului.
foarte dur a fost întâmpinată în mass media și în societate, că de ce au participat așa de mult pe moldovenii din acea parte a Nistrului, cu toate că ei au pașapoarte moldovenești, sunt moldoveni, cetățeni. Eu personal socot că aceasta este Moldova, totuși, da, sunt careva conflicte care trebuie de rezolvat și datorită la incompetența acestor politici a noștri, noi nu am putut să rezolvăm până acum, dar noi trebuie să acceptăm acest drept al lor, fiindcă ei au dreptul să voteze, să-și expună părerea. Și sunt convins, dacă avea să-și expună părerea și la alte alegeri care au existat și până acum, poate avea să semnifice cumva altfel aceste rezultate. Domnule Bucătaru, vă întrebam și cu alte ocazii. Haideți să explicăm până la urmă telespectatorilor ce se întâmplă cu epopeea asta a actelor de identitate expirate. Putem vota cu ele, nu putem, ilegal. Ce ați constatat dumneavoastră? Bine, procesul s-a consumat în sensul că acum... Da, deja e târziu, da. Noi am venit cu poziția noastră la acest subiect și considerasem că nu putem vota cu acte de identitate expirate. Oricum, Comisia Electorală Centrală a mers pe alt cale, a decis ce a decis. Noi rămânem pe poziția noastră. Un moment care întrebați tot de mass media, referindu-mă ce am observat specific pentru aceste alegeri comparativ cu alte campanii, faptul că pe undeva cel puțin observatorii noștri au raportat chiar mai puține întâlniri în teritoriu și parcă impresia generală care se creează că s-au mutat într-un fel pe alt teren concurenții în sens de radiodifuzori, prezența în mediul online. Și aici noi ne-am mijlocit, nu am monitorizat comportamentul mass media, dar cu siguranță ceea ce s-a observat și din rapoartele a colegilor noștri din societatea civilă, cât și a Consiliului Coordonator Audiovizual, este că avem situația când parte negativă este că au fost multe surse de audiodifuzori pertinitori și în acest sens chiar și acele măsuri, sancțiuni luate de CCA nu au fost în măsură să-i responsabilizeze și aceasta iarăși e o problemă pentru ce mai sunt necesare aceste sancțiuni dacă ele sunt în felul respectiv și nu responsabilizează pe actori. Mai avem 3 minute la dispoziție, ne spune regia. Vreau pentru final să ne spuneți, atunci când vorbim despre acest exercițiu democratic pe care suntem chemați odată în câțiva ani la urnă pentru a-l exercita, este necesar ca atât partidele politice cât și instituțiile statului să meargă pe ideea informării mai atente, mai minuțioase a concetățenilor noștri? Este nevoie de a merge în teritoriu și de a verifica cum este aplicată legea acolo? Pentru că nu reușesc cu părere de rău să punem în discuție și stabilirea locului pentru afișajul electoral sau întâlnirile în teritoriu cu concurenții. Până la urmă sunt șiri de probleme. Vă rog să vă pronunțați. Desigur, este un lucru care trebuie să-l exercite fiecare candidat, este un lucru care aduce roade, dar cea mai multă roadă o aduce activitatea sa pe parcursul ultimului mandat. Ceea ce în principiu și rămâne la oameni în amintiri, adică acele lucruri, acele fapte care le-au făcut politicienii, nu ceea ce promit, fiindcă de promisiuni cu toții suntem așa de deja săturați și nu avem nevoie de aceste promisiuni, plakate electorale și mai departe, dar ele desigur funcționează. Domnule Bucătaru, într-o minută pe care o avem la dispoziție, care ar fi principalele recomandări pe care le-ați făcut? Ați venit cu un șir de sugestii, da, atât către CCA, cât către administrația publică locală? Da, siguranță că nu vom putea să încadrăm aceste momente. Okay. Ce contează acum, după acest exercițiu, ca într-adevăr să fie organizate cele grupuri de lucru cu participarea societății civile, autorităților statului, altor părți interesate, în care să discutăm și să implementăm acele recomandări. Fiindcă de multe ori se întreabă cetățenii, bine că voi veniți promolex, în sens că veniți cu recomandări, dar ce mai departe? Noi ne facem munca în sens de partea societății civile. Dar constatați o evoluție? Evoluția o să vedem după ce vom vedea implementarea recomandărilor. În acest sens încă... Nu, când zic evoluție, mă refer la celelalte campanii electorale. Evoluție în timp. În timp, nu putem spune că foarte, foarte, sunt, repet, pe segmente să vedem ce și cum. Concluzia generală însă, cu siguranță că încă este și aici cu participarea tuturor actorilor implicați, încă este mult de lucru, inclusiv concurenții electorali, fiind vorba de autorități, cât și societatea civilă.
Domnule Bucătaru, domnule Sârbu, eu vă mulțumesc pentru amabilitatea de a participa la această emisiune. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Stimați telespectatori, a fost Reflector Analytic. Sunt Vlad Madan. Vă mulțumesc pentru atenția cu care sper că ne-ați urmărit. În numele întregii echipe, vă mulțumesc și vă doresc o seară bună.